cu riscul de a fi înjurat, fac acest material ca un semnal de alarmă. Dacă în 2023 vrei să cumperi mobilier sau ești producător de mobilă, fii atent la asta aici. La anumite produse din jurul meu văd această eroare, și anume modul în care sunt create și asamblate fronturile în ceea ce privește continuitatea fibrei. Dragilor, această fibră este ce are lemnul mai frumos de oferit. Lemnul sau derivatele din acesta. Vedeți dumneavoastră, în aceste imagini observăm fronturile pur și simplu ca niște bucăți aruncate în fața noastră a privitorilor. Niște bucăți care nu au legătură directă una cu cealaltă. Ca și cum ar face parte din filme diferite. Ceea ce pentru mine personal este ușor deranjant. Deci, mesajul principal este acela de a acorda mai mult respect și atenție pieselor de mobilier. Și acum, haideți să vedem câteva exemple cu așa da. Cum e? Despre asta este vorba. Se observă cu ușurință cum plăcile de mobilier se completează reciproc, se vede că fac parte dintr-un întreg și cum creatorul acestora și-a dat tot interesul să construiască produse cu sens. Personal, aceste exemple îmi dau o senzație de liniște, de armonie, ca și cum o voce îmi spune: este totul în regulă. Și acum lasă și tu un comentariu și spune cum îți place fibra, pe vertical sau pe orizontal. Cu acest video nu am vrut să jignesc pe nimeni, sunt doar păreri personale, poți să ții cont de ele sau nu. Eu sunt Constantin Barbu, pentru a susține acest proiect ai un buton de mulțumesc, unul de like, unul de subscribe. Până data viitoare îți urez spor în toate!